Dar să dea Domnul să rămână toți, că ungurii ne conduc. Să rămână tot așa cu uitați că vă dar să rămână toți fără curent. Da, să rămână. Că mie mă tăia curentul ungurii la Bacău, la Fântânele, în Eneu și alte Fântânele, că n-au plătit Radio TV morți. Nu-au plătit Radio TV, care nu se mai plătește de mult. Ia poftim fraților aici pe căsăul lor, ce s-a întâmplat azi noapte la 3. Ia să vedeți. Eu nu știu, pe cât am înțeles, nu a fost de auz, dar au fost 4 inși în mașină. Ia poftim-mă, fraților. După cum am înțeles eu, au fost 4 inși în mașină, nu a fost de auz. Dar uitați ce impact la strada Căsăului, azi noapte la 3. Uitați-vă ce e aici. Tot am zis la Poliția Română, am tot spus Poliția Română, puneți-mă pe Căsăul de aia de a nu mai fi, că aici se calcă și pe trecerea de peton. Puneți-o. Da, mă, azi noapte la 3. Au fost 4 inși, că nu au fost beți. Eu n-ar fi murit, dar că au fost 4 inși. Așa le trebuie, de la bal la spital, dacă umblă beți la volan. Poftim, fraților. Impact puternic pe strada Căsăului în Orăștie. Ia să vedeți voi. Vedeți. După câte am înțeles, nu au fost beuți. Bine că nu a fost ziua. Mă. Ia uitați să vede numărul. Bine că nu a fost ziua. Și nu omoră pe mine. Tot am zis, puneți Poliția Română ăla cu denivelări pe aici. Ia uitați aici. Accident groaznic. Dacă mai trăiesc, să mai aleg și cu dosar penal. Am înțeles că nu a murit. Dar Dumnezeu știe. Zice că nu a fost beuți.